Tot ce mi-a oferit mie partea asta de business a însemnat mult mai mult decât a fi un avocat sau un judecător. A însemnat să mă educ și să mă dezvolt în cu totul și cu totul altfel. Puratos are o viziune și o direcție extrem de clare și noi nu ne-am abătut niciodată de la direcția noastră. Nu ne cunoașteți, dar suntem acolo prezenți în pâine, în prăjituri, în lucrurile bune și dulci pe care le mâncați voi împreună cu familiile voastre. Sunt foarte atentă și la energia din cadrul echipei. Energia dă drive-ul în organizație. Mi-am dat seama că n-ai cum să ții niște oameni închiși într-o organizație doar așa, cu ceea ce vezi că se întâmplă în afară, poți să faci lucrurile mai bine în interior. Bine v-am regăsit la o nouă ediție în dialog cu Arta Albă. Doamnelor și domnilor, vă invităm să faceți cunoștință cu profesioniștii Artei Albe, antreprenori, morari, brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, care au atins maestria în domeniile lor de activitate. Astăzi intrăm în dialog cu Gabriela Bereș, directorul regional al grupului Puratos pentru Europa de Est. Absolventă a Facultății de Drept, Gabriela Bereș și-a început cariera în cadrul companiei belgiene Puratos, ca director de resurse umane, devenind director operațional, apoi country manager pentru România și Moldova în 2012, ocupând din 2018 poziția de director regional pentru Europa de Est, fiind responsabilă pentru dezvoltarea operațiunilor companiei pe 15 piețe. Traiectoria profesională remarcabilă i-a permis Gabrielei Bereș să își valorifice abilitățile de leadership și viziunea. Responsabilitățile sale în cadrul companiei Puratos includ nu doar coordonarea unei echipe extinse, ci și implementarea unor strategii inovatoare, orientate spre sustenabilitate și dezvoltare durabilă. Convingerea sa fermă că succesul unei afaceri stă nu doar în profit, ci și în valoarea pe care aceasta o aduce comunității și industriei, capacitatea sa de a inspira și motiva echipele chiar și în contexte dificile, fac din Gabriela Bereș un model de lider autentic, care investește în oameni și proiecte ce pot schimba viitorul industriei alimentare și, într-un sens mai larg, al societății. Interviul pe care vă invităm să-l urmăriți în continuare vă este oferit de Puratos, unul dintre cei mai importanți producători globali de materii prime pentru industria de panificație, patiserie și ciocolaterie. Vizionare plăcută! Știm că sunteți absolventă de drept. Ce anume v-a determinat să renunțați la cariera de avocat și să vă orientați către business? E mult spus asta cu renunțatul, pentru că n-am profesat niciun moment în viața mea, dar am terminat dreptul de mult, foarte de mult și, de fapt, mi-am dorit foarte mult, ani de zile de când eram mică, să mă fac avocat, judecător, mai mi-aduc aminte. Îmi doream foarte mult să intru în domeniul ăsta, dar cred că eram foarte influențată de imaginea alea din filmele americane, știi, în care vezi cei care luptă în fața tribunalului, luptă pentru dreptate și așa încet, intrând la drept, deci am și terminat dreptul la Babeș, într-o perioadă în care să intri la drept, în primul rând, era foarte greu, da? Am terminat dreptul, într-un final n-am profesat deloc. Motivul este că în timpul facultății am cunoscut niște oameni cu care am rămas în relații foarte apropiate până în ziua de astăzi. Oameni care s-au adunat într-o asociație numită AESEC la momentul respectiv, cred că mai și există și acum, și erau studenții în economie, da? Erau studenții la economie care se adunau în această organizație și făceau diverse lucruri extraordinar de frumoase care m-au atras atunci la momentul respectiv și așa încet, în loc să merg înainte cu dreptul, practic am făcut așa un detur și m-am orientat către business. Nu-mi pare rău, să știi, deci chiar nu-mi pare rău, pentru că tot ce ne-a oferit sau mi-a oferit mie partea asta de business a însemnat mult mai mult decât a fi un avocat sau un judecător. A însemnat să cunosc oameni, să călătoresc, să văd lucruri diferite, să mă educ și să mă dezvolt în cu totul și cu totul altfel. Ce înseamnă pentru dumneavoastră activitatea în cadrul companiei Puratos? Of! Mult! Mult! Uite, fac 20 de ani anul viitor de Puratos și nici mie nu vine să cred, ci câteodată fac așa câte o glumă
cu Puratos am o relație mai lungă decât cu soțul meu, ca să spun așa. În primul rând, hai să povestesc puțin despre Puratos, că asta e mai important și după aceea să povestesc și despre relația mea cu compania Puratos. Firma este o companie cunoscută, bănuiesc, este vorba de un lider în ingrediente alimentare, în domeniul brutăriei, cofetăriei, patiseriei, este domeniul nostru de suflet. Compania este de foarte mult timp în lume, iar în România facem 30 de ani anul viitor, adică este un milestone extraordinar de important. Știi că dacă întrebi pe cineva cine este Puratos, nimeni nu ne cunoaște din afara industriei, adică nu te știe nimeni, dar noi de fapt suntem prezenți în foarte multe prăjituri, în fiecare pâine. Asta explic eu celor care mă întreabă, dar ce e Puratos? Ce se întâmplă în Puratos? Cine este Puratos? Nu ne cunoașteți, dar suntem acolo prezenți în pâine, în prăjituri, în lucrurile bune și dulci pe care le mâncați voi împreună cu familiile voastre. Puratos are o viziune și o direcție extrem de clare și noi nu ne-am abătut niciodată de la direcția noastră și pentru că suntem în industria alimentară, partea de sănătate este extrem de importantă, aduce ingrediente de calitate care să contribuie în primul rând la sănătatea consumatorilor și noi întotdeauna ne-am dus pe 3 categorii. Partea de sănătate, better health, îi spunem noi în misiunile noastre, better planet, adică să faci lucrurile, să le aduci către consumator, dar fără să aduci un impact negativ, evident, mediului, și better community, pentru că lucrurile pe care le facem noi și în România și o să-ți spun imediat și legat de proiectele pe care le avem în România, se întorc și către comunitățile unde activăm și unde trăim de atâția ani. Deci sunt acești 3 pilari extrem de importanți pentru noi. Iar relația mea cu Puratos este, așa cum îți spuneam, de 20 de ani aproape. Uite, în ăștia 20 de ani, știu că am început ca director de resurse umane, adică nu am avut nicio treabă, în mod normal, cu business-ul, în mod direct, după care am trecut în operațiuni și după mulți ani am ajuns director general și acum coordonez regiunea Europa Centrală și de Est. Dar pot să spun că în toți acești ani relația mea se definește în felul următor. Am creat o echipă alături de care Puratos a devenit lider de piață. Și asta este extrem de important. Și când spun lider de piață, nu mă refer numai la partea financiară, pentru că, evident, asta este un lucru important, dar e vorba și de poziția aceea de leadership, când ai curajul să vii cu inovații, să faci lucruri noi, să faci lucruri diferite decât le fac cei din jur, să ai curajul și puterea să susții niște inovații pe un teren uneori care nu ți este foarte favorabil. Deci asta este relația mea cu Puratos, impact, realizări, bucurii, până la o bucurie a lucrului bine făcut. Ce abilități și calități considerați că sunt esențiale pentru gestionarea echipelor și proiectelor mari, mai ales într-o industrie atât de competitivă? Eu nu am așa o definiție foarte clară a cum ar trebui să fie liderul perfect, pentru că cred că suntem întotdeauna într-un proces evolutiv. Știți, acest leadership evolutiv, adică am fost într-un fel și am ajuns acum într-un anumit fel. Le spun sincer că dacă m-ai fi întrebat treaba asta acum 10 ani sau 15 ani, probabil că pentru mine alte lucruri erau mai importante decât sunt acum. Da? Și dacă atunci rezultatele erau extrem de importante și acum sunt la fel de importante, suntem într-un business, dacă n-ai rezultate, iarăși nu este în regulă, dar nu mai sunt suficiente. Și atunci, și de ce treaba asta? Este pentru că, evident, și eu am evoluat, am văzut niște lucruri de-a lungul timpului și mai este încă ceva. Generațiile cu care noi lucrăm astăzi nu mai sunt generațiile cu care am lucrat acum 30 de ani sau acum 20 de ani. Oamenii acum, tinerii, noile generații, sunt foarte bucuroși când aud că lucrează pentru o companie, nu știu, lider de piață, foarte stabilă financiar, dar doresc să audă mai mult decât atât. Și atunci acea misiune dincolo de profit este extrem de importantă, să fie vie și să o construim în cadrul organizației. Pentru mine, în acest moment, extrem de important este să aud vocea oamenilor. Nu numai propriile mele voci, știi? Deci nu e vorba numai despre asta, este vorba despre vocea angajaților și ca să faci treaba asta, trebuie să fii foarte atent, trebuie să fii într-o alertă în permanență,
Iar eu sunt ca un fel de radar, încerc să identific talentele în organizație și nu doar cei cu care lucrez direct. Știi că cu ăia cu care lucrezi direct este cel mai simplu, dar uneori te poți și induce în eroare niște lucruri și atunci încerc dincolo de oamenii cu care lucrez direct să-i cunosc și pe ceilalți, să înțeleg care le este valoarea, să le ofer teren pentru a se dezvolta, asta este extrem de important, să le dau proiecte, să înțeleg dacă într-adevăr au talentul care mi se pare mie că este acolo undeva în ei. Astea sunt lucruri, să știi, la care sunt foarte atentă zi de zi. Și aici Zi de ajutat zi. și baza din resurse umane. Probabil că da, probabil că așa este, ai perfectă dreptate, dar fără asta să știi că nu ai cum să clădești o companie sustenabilă. Mai este încă ceva, un lucru foarte important și tot așa l-am învățat în timp, nu l-am știut de la bun început. Mi-aduc aminte acum 20 de ani, o să dau și un secret din companie, când am venit în Așa, firmă. nu aude nimeni, Nu aude decât nimeni, noi, nu? rămâne Liniștit, între e noi, da. perfect. Am avut interviu de angajare la Puratos ca director de resurse umane și am avut un interviu cu cineva de la resurse umane de la Bruxelles. Deci discutăm de aproape 20 de ani în urmă. Și nu mai știu în ce context am întrebat eu ceva legat de fișele de post, de responsabilități, nu mai mi-aduc aminte foarte clar. Și răspunsul pe care l-am avut a fost că toate chestiile astea sunt confidențiale, ca să nu afle competiția de ce face Puratos în inside. Și atunci mi s-a părut puțin ciudat. De ce îți povestesc întâmplarea asta este că am evoluat atât de mult și noi ca organizație și noi ca oameni. Mi-am dat seama că n-ai cum să ții niște oameni închiși într-o organizație fără să fie expuși cu exteriorul, pentru că nici nu o să-i ajut să se dezvolte. Și pentru mine asta este un aspect extrem de important, să îmi expun colegii la lumea de dincolo de Puratos. Cum îi expun? Evident, e vorba de participări la diverse evenimente, participări la cursuri, la training-uri, la lucrurile care se întâmplă în afara noastră, pentru că doar așa, cu ceea ce vezi că se întâmplă în afară, poți să faci lucrurile mai bine în interior. Tot așa, pentru mine este un mesaj pe care îl transmit oamenilor în fiecare zi, iar și ei, la rândul lor, trebuie să facă asta cu colegii cu care lucrează. Este latura comunitară de care spuneai în Puratos. Este și latura comunitară, este latura de colaborare, până la urmă este ca să facem lucrurile cu totul și cu totul altfel împreună. Știi, trebuie să trecem puțin de sentimentul acesta elitist, suntem din Puratos și noi nu participăm acolo, nu mergem acolo, noi suntem doar noi între noi. Este un lucru pe care trebuie să-l schimbăm și discutam cu colegii mei și cu colegele mele de la marketing. Asta este foarte important, să mergem dincolo de Puratos și să înțelegem lumea din afara noastră. Și sunt foarte multe proiecte pe această temă. Cum au evoluat nevoile și așteptările consumatorilor în ultimii ani și cum răspunde Puratos acestor schimbări? Uite, apropo de unul din proiectele pe care noi le avem, noi discutăm de fiecare dată de Taste Tomorrow. Nu știu dacă este cunoscut, urmăresc foarte mult așa. Încercăm studiul de piață este studiul lui Puratos, încercăm să identificăm care sunt tendințele în consum sau care sunt modificările în fiecare macro-tendință care poate să apară. Știi foarte bine că în industria noastră alimentară nu este foarte dinamică, adică noi nu suntem în IT, nu suntem până la urmă în domenii de genul ăsta super dinamice și atunci nici schimbările nu sunt atât de dramatice de la un an la altul, dar pentru noi este extrem de important să monitorizăm orice fel de eventuală deviere sau o schimbare în aceste macro-tendințe. Taste Tomorrow este acel studiu care ne arată care a fost profilul consumatorilor noștri acum 10 ani, cum arată acum și cum o să arate pe viitor. Și pot să-ți spun că acum 10 ani consumatorul era cu totul și cu totul altcumva. Și se simte asta în business-ul pe care îl facem zi de zi. Evident că oamenii au ieșit, au văzut lucruri noi, oamenii sunt mult mai educați decât erau acum 10 ani, 15, știu unde să se uită pe etichetă, își doresc să află cât mai multe informații legate de ingredientele pe care le consumă. Uneori își doresc să afle și sursele de unde vin acele ingrediente. Deci sunt mult mai educați și mult mai dornici de a avea produse calitative pe mesele lor. Dar să nu uităm că asta se întâmplă în special în mediile urbane.
Da? Să nu uităm că există și o pătură foarte mare de sărăcie în țara asta, da? Și de oameni care nu au cum să acceadă la astfel de produse și care nu sunt educați în această direcție. Și cred că întotdeauna discutam, haideți să venim cu produse inovatoare, să venim cu produse de calitate. Asta este tendința, trendul, aici trebuie să fim și noi, dar îmi pun întrebarea ce facem cu celelalte pături sociale? Cum îi ajutăm? A micșora un preț nu cred că este neapărat o soluție pe termen lung, poți să o faci pentru o perioadă. Și să știi că la întrebarea asta eu nu am un răspuns în momentul ăsta și ți-o spun cu toată sinceritatea, este un debate pe care îl avem și în cadrul grupului în Belgia, de foarte multe ori sunt discuții care este acea inovație, de fapt, care să permită și oamenilor cu posibilități mai reduse să acceadă la informație și să aibă acces la la alimente de calitate, qualitative food. Asta este întrebarea care ne frământă de foarte multe ori și discutăm nu numai de România, evident, discutăm de foarte multe alte țări și continente și aici cred că ar trebui să ne unim cu toții, să aducem o inovație care să ajute în această direcție. Probabil că Purato singur nu o să poată să facă treaba asta. Un proiect important al companiei Puratos este cel dedicat învățământului dual prin Bakery School. Vorbiți-ne puțin despre acest proiect și despre impactul pe care l-a avut în peisajul industriei de profil. Proiectul acesta Bakery School, îmi și pare rău că nu-i colega mea Andreea cu mine, pentru că ea știe să povestească despre școală într-un mare fel. O poftim și pe colega Andreea, altădată. Așa facem, așa. Știi că atunci când am venit la voi, tocmai povesteam că am fost în India în 2019, exact pentru proiectul ăsta. Școala Bakery School a fost prima școală deschisă de către Puratos în Mumbai și pe mine m-a inspirat foarte mult treaba asta și întotdeauna au avut următoarea abordare în Uniunea Europeană, nu deschidem astfel de școli, pentru că, de fapt, școala este pentru mediile defavorizate, este pentru lumea mai săracă, nu este vorba de Uniunea Europeană și nu vrem să deschidem acolo. Ne-a luat foarte mulți ani să-i convingem să deschidă în România și să știi că asta a fost, deci pentru mine a fost un super succes, numai pentru faptul că am reușit să convingem grupul să facem această școală în România. Și după noi au început să deschidă aceste școli și alte țări, până și Statele Unite, da? Au deschis acest tip de școală Bakery School. Și cumva misiunea școlii s-a schimbat. Dacă până acum era ne ducem către mediile defavorizate, încercăm să-i trainăm, să le oferim o meserie, și anume cea de brutar sau de cofetar. Acum lucrurile s-au schimbat puțin pentru că există o penurie îngrozitoare de personal calificat peste tot în lume, adică toată lumea se plânge că nu-și găsește brutar, cofetar, nu numai în România. Și atunci cumva misiunea organizației a început să se schimbe. Haideți să punem în piață cât mai mulți specialiști, cât mai mulți profesioniști, astfel cât să ne ajutăm industria și până la urmă ne ajutăm și pe noi. În România, Bakery School s-a înființat în 2020, exact când a început pandemia. Noi eram și cu clădirea gata, cu laboratoarele și uite cum a venit pandemia, exact în momentul în care a trebuit să deschidem școala. Am deschis școala și mi-aduc aminte, la vremea respectivă erau copii ăștia care făceau prăjituri în online. Vă puteți imagina cum e să înveți meserie în online, mai ales că nu erau profesioniști, erau pur și simplu niște copii. Am trecut și de momentele astea, acum suntem la, nu știu pe de rost, dar cred că sunt peste 60-70 de copii pe care îi avem în sistemul acesta. Prima școală am deschis-o în Tărtășești, am deschis a doua școală în 2022 în Cluj. Nu este simplu, să știi, nu e simplu pentru că până la urmă noi nu suntem niște specialiști, noi nu suntem niște profesioniști în educația în acest domeniu. Una este să vinzi ingrediente, una este să produci, să vinzi ingrediente, alta este să pregătești copiii, oamenii pentru a deveni brutari și cofetari și cred că știi. Dar atunci când ei câștigă premii importante la competiții internaționale cum este WorldSkill, înseamnă că undeva faceți treabă bună. Așa sper și eu, că undeva facem o treabă bună. WorldSkill este chiar, cum să spun, crem de la crem. Deci acolo sunt foarte puțini care ajung. Eu aș fi, poate mai puțin și mai down to earth, să spun, dacă reușim să angajăm măcar 50% din copiii ăștia în brutării și în cofetării, eu spun că am ajuns acolo unde trebuie și că putem să spunem, da, Bakery School are succes atâta vreme cât vom reuși să-i angajăm în industrie.
Asta este problema principală și este un challenge aici, de care trebuie să ținem cont și trebuie să fim realiști și nici nu vreau să-l ascund până la urmă, este că copiii sunt super bine pregătiți, dar industria ori nu sunt pregătiți să se ducă în direcția psihic, da, sau emoțional, ori nici industria nu este pregătită să ia să-i angajeze. Mai este și o problemă de distanță. Întotdeauna discutăm, de exemplu, de Tărtășești, 50 de kilometri distanță de București. Cum este aia ca un copil la 16, 17, 18 ani să se trezească la 4 dimineața, să se ducă în brutărie, în Dristor, în partea cealaltă a orașului? Deci sunt niște obstacole și niște provocări de care trebuie să ținem cont și pe care noi încercăm să le tratăm împreună cu alții, astfel încât să avem cât mai mult succes, să încercăm să angajăm cât mai mulți absolvenți. Vorbeai mai devreme de pandemie. Ultimii ani au fost marcați de mai multe evenimente de atâta. Cu toate acestea, Puratos și-a menținut trendul ascendent. Care e secretul? Ce soluții ați găsit? Știm foarte bine că nu mai există acea normalitate, adică, ok, am avut pandemia, a venit războiul, acum continuăm cu un alt război. E vorba până la urmă și de toate modificările astea în climate change, care au un impact direct în industria alimentară și știm foarte bine. Toți acești disruptori există și în strategia sau în mesajele pe care mă discut despre mine personal, dar și alți colegi de mei fac exact la fel, le transmitem mai departe către oamenilor, este că ele nu vor dispărea și noi trebuie să înțelegem lucrul ăsta, noi trebuie să ne pregătim astfel încât să le facem față. Cumva misiunea, strategia nu s-a schimbat de-a lungul acestei perioade. Noi în continuare mergem pe cei 3 pillar, Better Health, Better Planet și Better Community. Deci nu s-a schimbat nimic, poate că drumul pe care îl urmăm este mai agil, mai adaptabil vis-a-vis de ceea ce se întâmplă. Acum, știi că spuneam la început că noi considerăm că suntem lideri de piață în România și pentru mine este important să fii lider din punct de vedere cifre, să fii acolo, market share, dar nu este totul. Nu este suficient să fii lider de piață și să fii mulțumit cu treaba asta. Trebuie să faci mai mult decât atât. Tu trebuie să ajuți ca industria să se dezvolte atâta vreme cât ești lider de piață. Și eu zic așa, că noi am venit cu foarte multe inovații de-a lungul timpului și le-am susținut financiar, pentru că de multe ori ni s-a întâmplat, am venit cu produse noi în piață pe care nimeni nu și le-a dorit, pentru că lumea nu era pregătită, nu era poate momentul, dar noi le-am susținut ani de zile până când ne-am dat seama că acum este momentul, au început să aducă business, da, și într-adevăr să aducă bani. Nu ne-am temut de treaba asta și în continuare facem așa ceva. De asemenea, suntem printre primii care am venit cu digitalizare. Știi că spui digitalizare în domeniul ingredientelor alimentare. Despre ce este vorba? Avem platforma de e-commerce, știu că au început să fie și alții și mă bucură treaba asta, pentru că cu cât vin mai mulți, cu atât este mai bine. Noi am fost deschizători de drumuri în acest domeniu. Acum 30% din cifra de afaceri a lui Puratos România este pe e-commerce, adică este digital. Probabil că anul viitor o să fie chiar mai mult decât atâta. Asta nu înseamnă că noi nu avem oameni de vânzări, că nu se duc în piață. Absolut, ei se duc în piață, doar că platforma ne ajută și ne ajută și clientul. Deci asta este extrem de important de reținut. Și sunt multe, pot să-ți dau foarte multe exemple. Alte lucruri care am venit. Bakery School, tocmai povesteam, chiar suntem unici în piață în acest moment, în această industrie și noi suntem foarte deschiși spre colaborări. Dacă cineva își dorește să colaboreze cu noi, indiferent că este competitor, că este furnizor, că este un alt tip de colaborator, suntem foarte deschiși spre această variantă, pentru că ne-am dat seama că singur este foarte greu. Când ne unim, până la urmă lucrurile trebuie să fie total diferite. Și sunt multe. Partea de sustenabilitate, îți dau un alt exemplu, partea asta de sustenabilitate nu este simplu de adus în România și noi discutăm de o țară în care lucrurile nu se mișcă atât de ușor cum este poate în vest, dar a fost un commitment pe care ni l-am luat și de multe ori poate că am venit cu niște ingrediente mai scumpe în piață pentru că noi le-am avut din surse sustenabile și asta deocamdată înseamnă și bani mai mulți în acest domeniu. Deci, sunt multe lucruri cu care am venit. Noi ne-am susținut poziția de lider în piață, aducând inovație și lucruri inedite într-un fel sau altul. Uite, este un proiect acum de care vreau să-ți povestesc. El este la început, deci nu i-am dat încă drumul, dar vreau să povestesc puțin despre el.
ne-am văitat de-a lungul timpului că în România nu sunt foarte multe inovații în domeniul alimentar. Noi avem, de exemplu, startup-uri care au apărut în România, dar nu atât pe domeniul food, da? Știm asta, e mai mult în IT, sunt poate în Horeca, anumite companii, anumite startup-uri. Și împreună cu o colegă de-a mea am vizitat niște universități, dar nu vreau să dau nume acum, și în Cluj și în București, să înțelegem ce se întâmplă acolo și dacă am putea, de exemplu, să colaborăm cu studenții sau cu masteranzii din acele universități. Să știi că am descoperit foarte multă dorință în mulți copii de a face lucrurile dincolo de ce se întâmplă în acest moment, doar că nu au cadru. Nu știu cum să o facă, nu știu unde să se ducă, nu știu către cine să apeleze, dar sunt anumiți copii care, dacă le dai o șansă în această direcție, sunt minunați. Cu unii dintre ei, noi deja am lucrat aducându-i în Purato și investind în ei, practic făcându-i tehnologii noștri, dar cu alții avem planuri, ne gândim poate de ce nu, să facem un hub, un innovation hub, în care să aducem anumiți studenți și să facem inovare, strict inovare, adică nu ne referim la partea de dezvoltare, ci strict la partea de research. Și ăsta este planul pe care ne-l dorim. E pentru prima oară că ar fi în România, pentru că de Innovation Hub am mai auzit, dar nu în domeniul, la noi. da, exact, Și nu la noi. și nu la noi, da. Deci asta mi-ar plăcea foarte mult să o facem. Deja am și descoperit câțiva colaboratori de la Universitatea din București. Suntem la început de drum, pentru că vom face foarte multe greșeli, cu siguranță, dar pentru noi este extrem de important. Dacă tot am zis, în România nu se inovează, pe partea noastră de ingrediente, în generațiile ei, de fiecare producător de ingrediente vine cu rețete din afară și le adaptează în România. Haide să facem acest centru dedicat României, în care să încurajăm tinerii să vină cu inovații. Și eu cred că trebuie să mergem la firul el, eu cred că trebuie să mergem acolo la universitate, să vedem ce se întâmplă și din 100 de copii, dacă 3 își doresc, este un lucru extraordinar de important. Ți-am dat exemplele astea pentru că m-ai întrebat ce a făcut Puratos ca să-și mențină creșterea și am crescut în același timp, investind până la urmă în viitor, în copiii cu care lucrăm, în noua generație, în economie, exact. Că e vorba aici de fabrica pe care ați deschis-o, poți să ne vorbești un pic și despre... N-am deschis-o, o să o deschidem anul viitor, da. Nu, n-am deschis încă noua fabrică, urmează, probabil anul viitor sperăm să o terminăm și să și deschidem noua fabrică. Asta este o fabrică în care noi ne producem ingredientele noastre. Nu vreau să... Cred că trebuie puțină umilință aici. Nu vreau să vorbesc foarte mult despre fabrica asta, pentru că nu e nimic special. Adică, în afară de faptul că vor fi ingredientele noastre produse, pe mine mă încântă mai mult să-ți povestesc despre Innovation Hub, să-ți povestesc despre școlile pe care le facem, să-ți povestesc despre cum, practic, încercăm să păstrăm sau să schimbăm, până la urmă, fața acestei industrii. Și să fac și un apel către oricine dorește să colaboreze cu noi din acest punct de vedere, suntem absolut deschiși. Aici, cumva, mi-ai intrat și în următoarea întrebare. Ce activități îți aduc cea mai mare bucurie sau împlinire pe plan profesional, dar personal? Deja mi-ai zis, ești... Ți-am răspuns deja, nu? Da, cu inovația, dar personal, ce-ți face sufletul să cânte? Uite, sunt multe lucruri care mă încântă așa personal. Pentru mine, și știu că acum este foarte la modă să povestești puțin despre cum îți păstrezi echilibru între personal și profesional, eu nu mi-l păstrez, adică trebuie să fiu foarte sinceră cu tine. Aș minți să spun că trăiesc așa într-un echilibru perfect, îl păstrez pe o anumită perioadă, după care mă dezechilibrez, este cam Pilate, știi, când te duci și stai așa cumva într-un picior, tu nu poți să stai într-un picior a la lung, la un moment dat te dezechilibrezi. Și mi-a luat ceva timp să accept lucrul ăsta, pentru că luptam așa din răsputeri să păstrez acest echilibru dintre personal și profesional și mi-am dat seama că dacă lupt foarte mult, nici nu o să-l am. Pentru că mă stresează și devin super anxioasă din cauza asta. Și atunci le iau așa, step by step. Uite, am venit cu fetița mea, care e în spatele clădirii, da? Dar încerc să combin lucrurile astea atât cât pot, cum pot și unde pot. De multe ori am luat-o cu mine, să știi, și la filmări și am avut și la un moment dat niște cine de business în care a venit cu mine, este foarte cu minte, stă acolo, a vrut doar să stea cu mine, știi, să fie cu mine, nu deranjează, nu se întâmplă nimic. Ăsta este un fel de a păstra un echilibru, este o chestie mică pe care o fac, dar este extrem de importantă.
Citesc foarte mult, să știi, citesc foarte mult și citesc mult despre istorie, deși eu nu sunt un om al trecutului, eu nu trăiesc în trecut, trăiesc în viitor și nici asta nu e foarte bine, e bine unor să trăiești în prezent, dar îmi place foarte mult istoria și pentru că așa înțelegi niște lucruri care ți se întâmplă acum și nici nu mai ești super minunat sau stresat sau surprins, vai de mine cum se întâmplă lucrurile acum, niciodată nu s-au întâmplat așa, nu este adevărat, tot timpul trăim într-un ciclu, important e să le iei într-o altă abordare, îmi place să cunosc, îmi place să vizitez, îmi place să lucrez cu oamenii, astea sunt lucrurile cele mai importante pentru mine. Cum vă încărcați bateriile după o perioadă intensă de lucru? Iau o pauză, să spun așa. Iau o pauză. Eu știu să iau pauze. Atunci când trebuie să le iau, le Și asta e iau. foarte important. Este. Adică și când spun o pauză, evident nu mi-au un concediu de 2 săptămâni, că nu se pune problema așa. Eu și călătoresc foarte mult și să știi că deci, pe mine mă încarcă foarte mult să stau de vorbă cu oamenii, să pun la punct împreună cu oamenii strategii, planuri, lucruri care schimbă lumea din jurul nostru. Asta mă încarcă extraordinar de mult. Dar în egală măsură, călătoriile în sine mă și obosesc, evident. Și atunci, în momentul în care simt că ceva nu este în regulă, ceva nu mai e acolo așa cum ar trebui să fie, este momentul în care stau acasă, nu mai călătoresc atât de mult, îmi iau puțină pauză, mai lucrez de acasă, deși e foarte rar acum în perioada asta mai lucrat de acasă, dar revin înapoi. Sunt lucruri mici, să știi că nu sunt lucruri mari care se întâmplă, sunt lucruri mici la care sunt atentă, la care prestez atenția necesară de fiecare dată când simt și mi-ascult corpul, adică nu e o problemă cu asta, de câte ori simt nevoia că lucrurile trebuie mai slow down așa puțin. Și încă, scuză-mă că mai fac o completare, cred că sănătatea mentală până la urmă este extrem de importantă pentru noi toți. Sunt foarte atentă și la energia din cadrul echipei, pentru că de multe ori vezi oamenii storși și cu energia undeva la pământ și pentru mine e important să monitorizez și partea asta, pentru că energia dă drive-ul în organizație. O organizație stoarsă de puteri și fără niciun drive este o organizație care nu ai ce să faci, adică nu poți să realizezi nimic acolo. Să știi că nu ești primul antreprenor care ne spune lucrul Da? acesta, da, Ana? E Deci bine atunci. e bine că mulți văd lucrurile așa. E important, mediul de lucru e foarte important Este extrem de într-o important, organizație. așa este. Ai vreun mentor sau o persoană care te-a influențat pe parcursul carierei? Am avut mai multe persoane care mi-au fost mentori și persoane pe care le-am admirat de-a lungul carierei. N-aș putea să dau nume acum că nu sunt persoane cunoscute, sunt persoane cunoscute doar de mine, nu sunt persoane publice. Dar, de exemplu, așa cum îți spuneam adineauri, îmi place foarte mult să citesc istoria, dar nu istoria din perspectiva aia, dacă mă întrebi, Mihai Viteazu a domnit între anii și X și Y, nu despre asta e vorba. Îmi place foarte mult să înțeleg cum acționau poate anumiți lideri în situații de stres. Și, de exemplu, e o carte pe care, uite, chiar o recomand celor care doresc să aprofundeze domeniul. Este scrisă de Henry Kissinger, Leadership, și practic analizează 6 tipuri de lideri din istorie, oameni de stat, am vrut să spun. N-are nicio legătură cu leadership-ul corporatist, este vorba de leadership-ul politic. Dar sunt foarte multe legături și foarte multe învățăminte pe care le poți trage de acolo și, în general, discuta într-unul din capitole de Margaret Thatcher sau de Charles de Gaulle. Erau toți acești lideri care au făcut ceva în perioade extrem de dificile. Și pe mine asta mă încântă să citesc și să văd cum îți păstrezi leadership-ul, cum îți păstrezi puterea, cum îți păstrezi drive-ul și al tău și al oamenilor pe care îi ai lângă tine în momente grele, că de fapt aici este cum îți păstrezi reziliența, ce faci tu și ce faci cu întreaga organizație pentru a te păstra la un anumit nivel și a te păstra, cum spune un coleg de-al meu, deasupra valului, știi, că poți să te păstrezi, să te duci așa cu valul, dar să fii deasupra valului. Și cartea asta pe mine m-a inspirat foarte, foarte mult, deci este extraordinară, merită de citit pentru cei interesați de leadership-ul politic, da? Dacă ar fi așa să te întorci în timp, că tot am vorbit de istorie, ce sfaturi ai da tinerei Gabriela
Sau ce regrete ai când te uiți așa înapoi? Sau poate că n-ai. Am, să zic Toată așa, lumea are, nu? am și regrete, sau poate nu neapărat regrete, aș fi făcut lucrurile într-un alt fel dacă aș fi avut mintea de pe acum, evident. Încerc să transmit copilului meu măcar treaba asta, nu știu dacă mă ascultă sau nu. Ce mi-a lipsit mie, de exemplu, pentru că eu întotdeauna am fost foarte result oriented, adică pentru mine rezultatul a fost extrem de important și în momentul în care l-am obținut, m-am uitat către următorul și întotdeauna a fost, de asta spun că n-am trăit foarte mult în prezent, ci foarte mult în viitor, ceea ce nu e tocmai ok. Probabil că ce mi-a lipsit atunci e să mă bucur de drum. Și asta este exercițiul pe care îl fac acum, să mă bucur de drum și a te bucura de drum nu e foarte simplu, mai ales dacă nu ești o persoană care să observe lucrurile astea și în special ești orientată către rezultate. Asta este lupta cu mine și mi-ar fi plăcut să am treaba asta așa în sânge de când eram tânără, pentru că am întâlnit oameni, de exemplu colegi de-ai mei din Puratos, ca exemplu, aceeași generație cu mine, din Anglia, din Belgia, din alte țări, au avut cu totul altă abordare în carierele lor. Oameni care s-au bucurat de drum, oameni care au știut să facă lucruri pe lângă carierele foarte frumoase pe care și le-au construit. Pentru mine a fost totul acolo și probabil că asta aș fi făcut diferit, să mă bucur de drum și o să am grijă cu copilul meu să înțeleagă treaba asta. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim pentru atenție! Această ediție v-a fost oferită de grupul Puratos, unul dintre cei mai importanți producători globali de materii prime pentru industria de panificație, patiserie și ciocolaterie. Compania fondată în anul 1919 în Belgia, cu sediul central la Bruxelles, are peste 9.000 de angajați în 71 de țări, deține 63 de unități de producție și 88 de centre de inovație, oferind clienților ingrediente de calitate și nutritive adaptate cerințelor locale. Produsele Puratos sunt comercializate în peste 100 de țări. Puratos România oferă materii prime pentru sectorul alimentar și servicii specializate clienților săi din sectorul industrial, artizanal și retail, printr-o rețea de 10 filiale la nivel național și prin cele 2 centre de inovație din București și Cluj-Napoca, destinate testării produselor și ingredientelor inovatoare. Puratos România este unul dintre principalii jucători din sectorul de ingrediente pentru industria alimentară, având un portofoliu extins de produse, printre care maielele active și inactive, cerealele încolțite și infuzate în maia lichidă, ciocolata belgiană Belcolad, umpluturile cu fructe, glazurile și cremele fine pentru deserturi. Sperăm ca interviurile noastre cu profesioniștii artei albe, antreprenori, morari, brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri să vă inspire și să vă motiveze. Rămâneți cu bine până la următoarea noastră întâlnire în dialog cu Arta Albă. Pe curând!